Mă numesc Ecaterina Gavriliță din orașul Cahul. Toată viața am visat ca să cânt pe scenă. Dar și acum la anii ăștia vreau ca să nimeresc la Moldova Are Talent, ca să mă vadă colegii mei de lucru. Bună seara! Bună seara! Cine a venit la noi? Doamna Ecaterina din orașul Cahul, Moldova. Cine s-a dus de la Cahul? M-a dus un cântic care l-am tradus din limba rusă în limba moldovnească. Dar cum se numește în rusește? Ветер с моря дул, нагонял беду. Și în românește cum e? În moldovenește? Vântul tot bătea împotriva mea. Hai să vedem cum bate vântul. Deci moldovenii, un popor care cunosc două limbi, și română și rusă. Traducem hiturile rusești în română. Învățăm limba de stat cu Moldova Are Talent. Vântul tot bătea, vântul tot bătea împotriva mea, împotriva mea. Și mi-ai spus tu mie, și mi-ai spus tu mie, nu mai vii la mine, nu mai vii la mine. Dacă n-am noroc, dacă n-am noroc, fără de iubire, fără de iubire, fiindcă tu de mine, fiindcă tu de mine, tu te râzi prea bine, tu te râzi prea bine. Dacă n-am noroc, dacă n-am noroc, fără de iubire, fără de iubire, fiindcă tu de mine, fiindcă tu de mine, tu te râzi prea bine, tu te râzi prea bine. Ani tot treceau, ani tot treceau, timpul tot zbura, timpul tot zbura. Prima mea iubire, prima mea iubire, nu se va uita, nu se va uita. Dacă n-am noroc, dacă n-am noroc, fără de iubire, fără de iubire, fiindcă tu de mine, fiindcă tu de mine, tu te râzi prea bine, tu te râzi prea bine. Dacă n-am noroc, gata, gata. Dacă n-am noroc. Aveți noroc! Doamne, aveți noroc! Noi vă mulțumim! Norocul a ieșit acum, norocul a ieșit acum cu un buchet de flori. Asta nepotul meu învață în orașul Chișinău. O singură întrebare. De ce ați ieșit în costum național? Așa piesă. M-am născut în Republica Moldova. Întrebări nu mai am. Mulțumim. Succes. Vă mulțumim frumos.